Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. Astăzi voi prezenta și testa un microscop de buget de la Rev Becau, model DM9, având ecran de 7 inch. Cât de bun e, vom vedea. Așa arată cutia, spatele acestui microscop. Desfacem de aici. În cutie vine cu un CD. Aici avem microscopul și ecranul. Dăm într-o parte. Avem o mică telecomandă cu un jack și cu un USB-C. O chestie din plastic pentru difuzie, probabil, a luminii ce vine de la microscop, cred. Suportul, partea din spate și partea de jos a suportului cu acele lumini. Un cablu de la USB-A la USB-C. Avem o chestie din plastic. Interesant. În interior a venit și o memorie microSD de 32 de GB. Manualul. Să punem suportul în zona asta. Rezolvat. Putea să fie mai înalt, dar în fine, măcar cu încă 10 cm mai sus. Nu e rău. Cred că partea asta din gumă se pune aici. Sper să nu mă înșel. Și se introduce așa. Sau nu? Cred că mai trebuie tăiat din el. Să văd acum. Cred că am tăiat prea mult. Nu are nimic. Și se strânge în zonele astea. Gata. De aici joc. Nu știam de unde. În lateral, am uitat să vă arăt. Are alimentarea prin port USB-C. Aici se introduce memoria microSD. În zona asta, acea telecomandă. Și aici nu este volum, ci luminositatea. Reglez luminositatea LED-urilor dinspre microscop. Și în spatele suportului avem altă intrare USB-C pentru alimentarea acestor LED-uri. Și de aici reglez luminositatea LED-urilor respective. Să introducem telecomanda aici. Mai departe alimentarea LED-urilor din spate. Hai să aprindem microscopul. Să pornim practic. Da? Am uitat să introduc memoria, dar nu-i nimic. Am mai folosit microscopul înainte și de asta bateria este destul de descărcată. De aici aici focusează. Nu pare rău. La prima vedere pe ecranul ăsta HD nu pare rău. Se introduce memoria respectivă în zona asta. Am introdus-o. A fost detectată. Am îndepărtat la maxim, mai mult nu pot. În continuare să explorăm meniul acestui ecran, acestui microscop. Sub ecran sunt 6 butoane, 3 în partea stângă și 3 în partea dreaptă. Ecranul se poate înclina destul de mult. Și în față și în spate acum. Am înclinat ca să vedeți cum trebuie. Focusarea lăsăm așa.
Pentru a accesa meniul, apăsăm butonul M și din săgeți, cele de aici, navigăm în meniu, rezoluția, hai să intrăm, 2 megapixeli, A16, 12, 10, 8, 5, 3 și 2 megapixeli. Lăsăm așa. Burst shooting este pentru a face fotografii în rafală. Practic, la apăsarea butonului, când faci fotografie la apăsarea acestui buton, face 5 fotografii una după alta. Acum este pe on. Hai să dezactivăm. Calitatea imaginii, pe standard, economic și high quality. Lăsăm pe standard, sharpness, soft, intensiv și standard. Lăsăm pe standard, ISO, pe auto, pe 100 sau 200. Lăsăm pe auto, expunerea, 0, minus 1, minus, da. Lăsăm pe 0, date tag, data și timpul, practic să arate pe fotografie. Hai să dezactivez. Apăsăm pe M și ne ducem setările de aici. Dată, automatic shutdown, adică în cât timp se oprească. 3 minute, 5, 10. Deci 3, 5 și 10 minute. Screen protection. Na, trecem mai departe, abar n-am ce înseamnă. Limba, engleză, portugheză, chineză, japoneză. Da. Lăsăm pe engleză. Frecvența. Probabil să nu se vadă flicker-ul acela în imagine. Lăsăm pe 50. Line assist. Liniile alea, una pe verticală și una pe orizontală. Hai să o activăm și o să vedeți când ieșim din meniu. Formatting, formatarea cardului și versiunea. 2024, luna 8, ziua 22 al acestui soft al microscopului. Să ieșim de aici. Da, vedeți că au apărut liniile respective de orientare. Pentru a intra pe modul video, apăsăm lung pe butonul M. Și a intrat pe modul video. Este etapă Full HD. În sus ne arată cât timp putem înregistra pe acest card, estimativ. Intrăm în meniul ăla. Nu, stați că a început să înregistreze. Dacă apăsăm pe OK, începe să înregistreze. Să intrăm în meniul de aici. Rezoluția Full HD 1440 pe 1080 și HD 1280 pe 720. Expunerea da, lăsăm pe 0. Date tag, adică să în timpul filmării să apară data pe video, las pe off și cam asta e domeniul. Mai avem și timpul, dar e la fel ca în cazul părții foto. Hai să ieșim de aici. Să vă prezint rapid și telecomanda aceasta de față. Avem săgețile, cele prezente și în zona asta, sub ecran. În meniu de aici, în săgețile respective, se iese din butonul M. Dacă apăsăm lung pe butonul M, intră pe modul video, încă o dată lung și vedem ce avem înregistrat sau fotografiat memoria cardului microSD. Apăsăm tot pe butonul M, putem să alegem să ștergem acel video, săgeată în jos, pe butonul OK, ștergem doar video-ul curent, văd că e în format AVI, dăm OK, săgeată în jos și iar confirmare. Și nu mai e niciun fișier decât ăla era. Să ieșim de aici. Trebuie să apăsăm lung. Bineînțeles că putem apăsa pe butonul de aici, care arată ca un play, ca să nu mai apăsăm lung pe M. Și să ducem pe modul video, vedem dacă avem vreun fișier pe cardul microSD și înapoi pe foto. Foto, video și ce avem în cardul microSD. Aici nu am înțeles exact. Foarte bizar. Nu înțeleg la ce folosește asta, că ăsta mă așteptam să...
Butonul ăsta mă așteptam să pornească înregistrare, dar se pare că nu pornește. Pornește înregistrare pe butonul de aici, unde scrie OK și pictograma de cameră foto. Și așa începe să înregistreze. Da. Foarte bizar. În fine. Iar acum aș vrea să vă arăt distanța maximă pe care o putem regla de la acest suport până în microscop. Ar fi de aproximativ 7 cm, 7,5 cm. Dacă scoatem acest plastic, să-l scoatem, l-am scos, da, e ridicat la maxim. Acum, distanța maximă ar fi de aproximativ 10 cm. Acceptabil oarecum. Aș fi vrut mai mult, dar asta e. Iar dacă îmi pune acest plastic pentru difuzia aluminii, un moment ca să-l pun, ceva de genul, până în acest plastic, aproximativ 8,5 cm. Da, cam puțin. Aș fi vrut ca suportul din spate, această bară din aluminiu, să fie mai lungă, acel suport. Am găsit pe internet, dar asta înseamnă să cheltui niște bani în plus. Să testăm și luminile dinspre microscop, partea de sus, și cele laterale, acestea. Cea din laterală să o oprim acum. Cam așa arată imaginea dinspre microscop, clipul video dinspre microscop, fără lumină de sus. Să stingem și lumina, să sting și lumina mea separat din afara microscopului și lumina de sus. Mai am o altă lumină, dar nu contează. Acum este întuneric în zona respectivă și vedeți cum filmează, de fapt, camera acestui microscop. Să aprindem lumina de sus, din lateral, iar acum lumina dinspre microscop. Luminile laterale dinspre suportul respectiv. Un moment, să îndrept către, da? Cam așa arată. Acceptabil. Și din lateral, din partea dreaptă, din partea stângă. Să oprim luminile dinspre suport. Am uitat să înlătur acest plastic, această protecție a ecranului. Hai să o scoatem acum. În continuare, aș vrea să vă arăt diferența pe filmare din acel microscop, fără această chestie pentru difuzia luminii, acest obiect din plastic lucios și cu el. Deocamdată vedeți acum filmarea fără acel plastic pentru difuzia luminii. Iar acum o să scoatem această chestie din plastic transparentă și o să punem obiectul acesta pentru difuzia luminii. L-am pus și așa arată filmarea cu acest obiect pentru difuzia luminii. Încă o dată fără el. Așa arată fără el. Și acum cu el. Diferența ar fi că nu se mai văd acele reflexii. Doar că din cauza luminii scăzute dinspre acest microscop, dinspre acele LED-uri de la microscop, tot nu este suficient. Mi-ar fi plăcut ca acele lumini să fie mai puternice. Hai să scoatem. Practic îmi place mai mult fără. Cu această chestie din plastic, acest obiect pentru difuzia luminii, pare să răutățească. Practic se vede mai întunecat. Mai departe, aș vrea să vă arăt niște teste video în funcție de rezoluție. Înregistrăm, bineînțeles, pe acel microSD, să-l introducem de acum. Gata. Și vom efectua testul în rezoluție Full HD, 1920x1080, apoi în rezoluția 1440x1080 și în HD 1280x720. Vom începe prima dată cu HD.
Gata. Vedeți că apare în zona asta 720p. Semn că înregistrează în HD. Va înregistra. Să pornim înregistrarea. În acest moment vedeți în cameră acest PCB, având vopseaua albă. O să introducem un PCB cu vopseaua roșie. Să știți că este în focus în momentul de față. Da? Următorul cu vopseaua albastră. Se vede denumirea integratului TD8932T. Lipiturile se văd cât de cât în regulă, cel puțin pe ecranul microscopului. Iar acum cu acest PCB având vopseaua verde. La momentul respectiv nu am avut microscop, așa că rezistor de sfert de watt. Hai să focusăm pe integrat. Vom schimba în rezoluția următoare, mai exact 1440 pe 1080. Observ aici că face crop oarecum, deoarece a făcut zoom pe imagine. Da, în fine, fac testul așa, doar ca să vă arăt. Dar cu siguranță n-aș folosi rezoluția asta. Se simte că face crop. Să apăsăm pe înregistrare. Hai să focusăm mai bine. Da, am focusat pe integrat. Dacă ați observat, formatul e mai mult spre pătrățos. Să punem alt PCB cu acea vopsea roșie. Da. Și acesta cu vopseaua albastră. Și ultimul cu vopseaua verde. Facem focus pe integrat, ia și pe lipituri. Iar acum să schimbăm pe rezoluția maximă Full HD 1920 x 1080. Ați observat că imaginea a revenit la normal. Vom apăsa pe înregistrare. Da, acum vedeți filmarea în rezoluție Full HD pe acest PCB cu vopseaua albă. Să încercăm să focusăm pe integrat. Alegem alt PCB, acesta cu vopseaua roșie. Celălalt cu vopseaua albastră, albastru închis. Și pe cel cu vopseaua verde.
Mai departe o să vă arăt cum conectăm acest microscop la PC, la desktop. Atașăm prima dată conectorul USB-A la PC, apoi introducem conectorul USB-C în partea dreaptă a ecranului microscopului. O intrare USB-C în zona asta, am atașat, ne va apărea așa ceva, apăsăm pe săgeată jos și pe OK. Mare atenție să fie introdus și conectorul USB-A la PC, la unitate sau la laptop. Bineînțeles că pe acel CD pe care l-ați văzut la început avem un soft, se numește AMECAP V309 și cu un micuț document PDF. Dacă intrăm în acel PDF, o să avem niște instrucțiuni de conectare, cele de față, jumătate în chineză, jumătate în engleză, cu mici fotografii, mici capturi. Interesant. Să deschidem acest soft și ne va arăta microscopul, da? Da, să vă și demonstrez. Da. Să vă prezint oarecum softul. Avem File, Device, Option, Capture, Photo și Help. Camera este aceasta, General UVC. Am încercat să setez, să bifez acele microfoane, dar nu înregistrez cu microfon. Oricât aș da captur, în zona asta, SAR Capture, înregistrează doar video, doar captura video, însă fără audio. În zona asta, aici, din păcate, nu pot regla luminositatea, contrastul și așa mai departe. Oricât aș seta, imaginea rămâne aceeași. Dacă se vede, da, tot aceeași. Nici aici nimic, nu poți regla nimic. La video Capture Pin, da, se face alb ecranul, dar doar în momentul când intrați în acel pin sau cum se numea? Am uitat. Video Capture Pin. Și vedem câte cadre pe secundă, 30 și rezoluția HD. Hai să vă dau un pic mai mare. Da, din păcate observ că nu își păstrează forma. E foarte bizar. Nu avem nicio chestie de blocare a formatului, din păcate nu. În fine, hai să deschidem din nou. Să facem niște teste cu diverse cablaje. Acesta alb. Da, hai să și înregistrăm, să vă arăt. Unde e? Start Capture. La Capture, Start Capture. Dăm OK și așa înregistrez. Se vede zona aceasta. E foarte bizar cum arată când înregistrează. În fine. Iar mai departe, deci cablajul acesta cu vopseaua albă. Hai să punem și cealaltă cu vopseaua roșie. Celălalt cu vopseaua albastră. Să focusăm. Da? Și cel cu vopseaua verde. Oprim înregistrarea. Și cam aici se termină acest clip privind prezentarea și testarea acestui microscop DM9. Mă gândesc ca pe viitor să fac și un alt episod, tot cu acest microscop, în care să vă arăt partea electronică a lui din interior. Voi ce spuneți? Bineînțeles, nu un clip destructiv, însemnând că nu vreau să distrug acest microscop, deoarece vreau să îl utilizez mai departe. Și deci cam aici să termin acest clip. Dacă vă place acest gen de conținut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!